în spatele lor, chiar și la această referenție a șarpelui, există o organizație care se ocupă cu controlul omenirii, sclavilor. Pentru că oamenii au fost modificați genetic în vreo 3 rânduri. Omul era creat să fie nemuritor, să știți. Avem gena nemuririi, avem o tehnologie genetică, un întreg aparat genetic care se ocupă cu refacerea de la zero a tuturor celulelor, inclusiv cele nervoase. Totul se repară, totul se reface. Cineva a intervenit ca să nu se mai refacă telomeraza, să nu se mai putem să ne autovindecăm, că există sistem de imunitate, sistem de autovindecare. Lucruri clare sunt la baza. Nu trebuie să fii specialist în medicină să știi asta. Ori lucrurile acestea au fost pervertite în așa fel încât ca omul să nu mai trăiască mult. În decursul timpului au fost tăiate aceste capacități ale omului